tuturor, eu sunt Genia și bine ați venit pe canalul meu. M-am gândit să mă întorc cu rubrica de educație sexuală pentru că de câteva luni fac niște cursuri pentru adolescenți într-un dispensar aici la noi în oraș și m-am gândit să mă duc pe un site românesc unde adolescenții fac întrebări și să încerc să răspund la câteva întrebări în ceea ce privește educația sexuală. Astăzi vreau să vă spun și încă un lucru înainte să mă duc pe site-ul ăla să-l citim întrebările împreună cu voi, că am un herpes și niște gagicuțe m-au întrebat dacă herpesul se transmite. Absolut, da. Adică se transmite prin salivă, deci fiindcă este un virus. În momentul în care aveți herpes, nu trebuie să folosiți același pahar, nu trebuie să folosiți, de exemplu, între voi tineretul vă dați țigările, treceți țigara unul de la altul, nu faceți asta pentru că se transmite și mai ales nu trebuie să faceți sex oral pentru că herpesul se transmite și la nivel genital și devine ceva îngrozitor. Adică cât timp aveți herpes, duceți-vă în farmacie, cumpărați cremuța pentru herpes și așteptați să treacă. Haideți să începem cu întrebările. Stai să mă duc pe site. Să vedem. Hai să vedem. E prima oară când văd întrebările și hai să vedem cu... Să le citim împreună cu voi. Salut! Ieri am avut un contact sexual neprotejat cu prietena mea, ea fiind în perioada infertilă și am avut foarte mare grijă să nu ejaculez în ea. Ea acuză mâncării vaginale abundente și elimină o secreție brânzoasă, în formă de biluțe foarte mici, în cantitate mărișoare. Mi-a spus și ea și am observat și eu acele biluțe ce s-au lipit de penisul meu, după terminarea actului sexual. Ce pot să însemne biluțele albe? Alea, vă rog un răspuns concret și cât mai rapid, mulțumesc. În primul rând, nu trebuie să faceți, să mai aveți un raport sexual. În al doilea rând, trebuie să vă duceți la ginecolog absolut, pentru că poate să fie o candidă, deci o infecție vaginală și trebuie neapărat să luați medicamente în ceea ce privește acest tip de infecție, pentru că netratată se transmite de la unul la altul și netratată poate să cauzeze cât mai multe și mai multe probleme. Încă de la început vreau să vă spun să nu mă stresați cu limba, pentru că eu sunt 20 de ani care nu mai sunt în România, am învățat în Italia, deci mulți termeni mi-e mai greu să-i folosesc, dar o să încerc din tot sufletul să mă exprim cât mai bine posibil. Lăsați deoparte limba română, că important e să înțelegem. Ok? Hai să trecem mai departe. Ia să vedem. Hei, bun, am și o întrebare. Ce părere aveți despre ovulele Pharmatex? Le-ați folosit? La fiecare act sexual trebuie câte un ovul din ăla, chiar dacă este mai puțin de o oră între ele. Rog seriozitate. Am fost la ginecolog, dar am uitat de ultima întrebare. El mi le-a recomandat. Voi ce părere aveți? Eu nu știu despre ce este vorba. Ia să vedem, poate cineva i-a răspuns. Protecția teoretică de 4 ore se referă la faptul că introduci ovulul în vagin la ora 15 și actul sexual poate începe mai târziu sau poate dura 4 ore, teoretic până la ora
19, dar cu o singură eiaculare în acest interval. După ce s-a produs ejacularea, este necesar să se utilizeze un alt ovul dacă mai face sex, imediat după o perioadă timp. Oh. Sincer să fiu, eu nu recomand acest tip de protecție anticoncepțională, pentru că nu poate să aibă o margine, de eroare. Eu prefer să recomand tuturor, și eu folosesc prezervativ și pilola, pastiluța anticoncepțională. Dacă acum sunt o grămadă de aplicații de app pe telefoane, puneți-vă o aplicare, un app cu ciclul menstrual, vă însemnați acolo, vă pune și pilola, vă pune și o sonerie și așa nu uitați. Și mai ales, chiar dacă luați o pastiluță anticoncepțională, folosiți și prezervativul, pentru că nu întotdeauna știm ceea ce face partenerul nostru. Deci eu vă recomand din tot sufletul prezervativ și pastiluță. Hai să trecem la următoarea întrebare, că pe asta n-am știut să vă răspund eu. Hai să o facem pe asta. Bună, eu am iubit de 3 luni și de când sunt cu el am avut parte numai de acte sexuale dureroase. Dureroase la modul, penetrarea grea, usturime și durere, plus că nu mi-a venit ciclul de 3 luni și mi-am făcut test de gravidanță care a ieșit negativ. Ce credeți că aș putea avea? Că eu sincer nu știu cât de departe să mă duc cu gânduri, dar trebuie să mă gândesc la rană de col uterin sau vaginist. Vă rog, sfătuiți-mi sau povestiți-mi din experiențele voastre. În primul rând, când ai o mai ales o penetrare dureroasă cu usturime și mușchii vaginii se contract, se întăresc, deja la usturime trebuie să te duci la un ginecolog absolut imediat. În momentul în care aveți niște probleme care de obicei nu le ai, adică, cum am văzut mai înainte, o secreție abundantă, usturime, durere, trebuie să vă duceți imediat la ginecolog. Pentru că nu uitați că toate bolile netratate, care voi credeți că o să treacă singure, în timp dau probleme foarte, foarte mari. Să nu vorbim de cancerul la uter, să nu vorbim de probleme cardiace, o grămadă de probleme care puteai să le rezolvi cu o singură pastiluță și termeni bâlciul. Deci, în momentul în care ai usturime, imediat la doctor, faci vizituța, analize și termin bâlciul. Că degeaba stai acolo să zici, hai că-mi trece, hai că-mi trece. Că poate să fie o infecție care o transmiți și partenerului tău, care poate o transmite la altul și așa mai departe. Și eu vă sfătuiesc, în momentul în care aveți cea mai mică dereglare a normalității voastre, să vă duceți imediat la doctor. Nu se trece mai departe. Hai să le citim pe asta. Ce părere aveți despre testul care indică sexul copiilor încă din primele săptămâni de sarcină? Testele, ca să știi sexul copilului, poți să-l afli doar cu amniocentezi, adică cu examenul care se face în spital. Este o, se face cu un ac care viene introdus în lichidul amniotic și se ia de acolo un campion și numai așa acest examen se face. În Italia, de exemplu, este obligatoriu pentru
Nu e obligatoriu, este gratis pentru femeile care au o vârstă mai mare de 40 de ani, pentru a vedea dacă bebicul are o malformație. De obicei se face pentru copiii cu malformația Down, deci cu cromozomul 21, și atunci poți să vezi și sexul înainte de 5 lunile alea, când când sexul copilului se vede mai bine la ecografie, adică coboară testiculele și poți să vezi dacă e băiețel sau fetiță. Eu nu știu de niște teste de urină sau altfel de teste care pot să vă spună sexul copilului înainte. Nu mai v-am spus examenul amniotic de amniocentezi și deci și ceva la nivel cromozomial sau oricum la nivel de ADN, deci teste così simple nu. Și cred că e mai bine să aștept să-l vezi că a crescut, fără să torturezi, fără să chinui copilul, pentru că amniocentezi se face numai în cazul în care este un risc pentru copil și pentru mamă, dar nu se face așa, nu e ceva de care se face în fiecare zi, pentru că este un risc foarte mare de avort. Hai să trecem mai departe. Bun, am probleme serioase și sper să fie tratată la fel de serios. Acum aproximativ 2 săptămâni am fost la niște băi termale. După ce m-am întors, am observat o scurgere pe care nu aveam înainte, de culoare maronie, mai groasă, ca și cum aș avea cheaguri de sânge prin ea, dar tot de culoare maro și nu are miros. Ce poate fi? Vreo infecție care am luat la băi? Înainte aveam o secreție normală. Am o frică groaznică să merg la ginecolog. Mă puteți ajuta cu ceva tratament? Nu știu. Ceva ceai, plante, orice. La ginecolog pot merge și în însuțit de un părinte. Aș merge, dar problema e că mi-a început viața sexuală, iar părinții nu știu asta. Și mă tem că dacă merg cu mama, s-ar putea ca medicul să-i spună. Dacă merg însoțită de o prietenă, mă primește, mă refer la cabinetele stat, policlinică, etc. De exemplu, se poate, cum spuneam noi când eram copii, că dacă te durea burta un pic, mama spunea că ești răcită jos. Se poate că pierderea maro în afara ciclului pot fi o grămadă de cauze. Poate să fie că ai un fibron, poate să fie că ai chisturi, poate să fie că pur și simplu ai răcit și fii o sarcină extrauterină. Deci, în primul rând trebuie să te duci la doctor. În al doilea rând, eu nu știu, în Italia, în România, vă rog să îmi lăsați jos aici sau o să mă duc eu să văd chestia asta, dar în Italia poți să te duci la ginecolog chiar dacă nu ești însoțit de un adult, pentru că ai dreptul ca cetățean prin Constituție să decizi de propria ta viață. În Italia orice minor poate să se ducă la un ginecolog. În cabinetul ginecologului, mai ales la alea statale de stat, sunt niște persoane care ajută minorul, adică niște asistenți sociali, niște asistente medicale, niște ostetrice, deci copilul ăla, copil, pentru că pentru mine sunt copii sub 18 ani, nu o să fie lăsat singur. Și dacă problema e atât de mare și el nu vrea să fie ca părinții săi se afle despre viața lui sexuală, despre problemele lui, nu este nicio problemă. Numai în cazul în care se cere să facă un avort, atunci dacă el nu vrea ca părinții să știe, se cheamă un judecător și
acela decide dacă părinții să fie informați sau nu, după ce au vorbit cu minorul, după ce au vorbit cu un psiholog și așa mai departe. Deci eu, în primul rând, v-am mai spus și mai înainte, cum ai o problemă imediat la ginecolog. Eu, ca mamă, știți că eu am o fată de 16 ani, eu îi spun mereu să nu-i fie frică de mine, pentru că lumea asta nu există nicio prietenă, niciun prieten, nimeni care poate să te iubească mai mult ca părintele tău. Deci încercați să vorbiți cu părinții voștri, încercați să nu vă fie frică de ei, pentru că un părinte, tu chiar dacă greșești, el oricum te iubește, el oricum îți stă lângă tine. Și nu mai suntem în 1940 când trebuia să te măriți virgin. Deci eu vă sfătuiesc din tot sufletul, vorbiți cu mama voastră, cu tăticul vostru, pentru că numai așa puteți să rezolvați problemele voastre și puteți să... Eu zic lui Rusel, fata mea, să nu-i fie frică de mine. Îi spun că și eu am de învățat de la ea, pentru că nimeni nu s-a născut părinte. Eu pot să greșesc, pot să am dreptate, deci nu m-am născut care știu tot în lumea asta. Când aveam eu 16 ani, nu era cum este acum la 16 ani, deci eu nu pot să judec pe nimeni dacă face ceea ce eu nu am făcut sau am făcut. Chiar dacă nu reușești să vorbești cu mămica ta, încearcă totuși să-i explici că ai nevoie de ea și mămica ta sau tăticul tău va fi lângă tine oricând, oricum. Hai să mai facem ultima întrebare, că după aia să mai termină clipul ăsta, ia să mai vedem. Da, băieți? Să căutăm un băiat. Acolo. Am găsit un băiat, hai să vedem ce zic. Am niște bubițe pe capul penisului. Mi-au apărut după câteva contacte sexuale neprotejat. Este grav? Absolut, da. În primul rând, nu se face sex neprotejat. Poate că de data aceasta... Poate că de data aceasta ți-a mers bine și ți-a apărut numai... Stai să vedem cum îi spune în românește. Le spune... Negi, genitali, care sunt foarte, foarte periculoase. Sunt cauza unui virus care îi spune papiloma uman, papiloma virus. Nu găsesc românește să vă explic ca lumea aici. Hai să vedem. Bine. Că după aia mă pierd în... Poate să fie orice fel de boală transmisă sexual, care v-am spus de atâtea ori, netratată, poate duce la moarte. Eu am văzut pacienți care nu s-au tratat de sifilide, cred că îi spune așa, și după ani de zile, adică 20-30 de ani, au probleme cu inima, hipertensiune, ficatul, pentru că virusul ăsta se duce în tot corpul. Aceeași chestie și cu negii de pe penis, se transmite de la unul la altul. Netratate, chestiile astea cauzează probleme interioare al organismului. Tot ceea ce se transmite pe vie sexuală
se răspândește în tot corpul. Deci, încă o dată, vă spun din tot sufletul, ca și cum ați fi copilașii mei, faceți sex și dragoste cu sufletul, dar și cu prezervativul, pentru că așa aveți o viață sănătoasă, protejată și sunteți mai liniștiți și mai puțin stresați și nu vă iese herpes ca mine, care m-a stresat prea tare. Și nu uitați că puteți să-mi lăsați orice fel de comentariu în ceea ce privește întrebări despre sex. Dacă vă e rușine să le lăsați în comentarii, aveți în infobox e-mailul meu. Nu uitați să dați un like și ne vedem la următorul video. Ciao, ciao!